Bine v-am găsit la Observatorul TikTok. Așa cum sugerează și numele emisiunii, noi vă aducem dumneavoastră cele mai virale și cele mai picante clipuri de pe TikTok și nu numai. Pentru început, astăzi m-am gândit să vi-l aduc în fața dumneavoastră pe Cristi Hope, adică virgulă, Cristi Speranță, care a venit cu un citat motivațional care cu siguranță vă va da nu pe spate, nu pe burtă, pe genunchi, pe coate, pe ce vreți voi. Haideți să-l ascultăm. They talk about you, they have to. Because if talk about themselves, no one listen. You are so important for them. Pe mine unul m-a motivat, doar că n-am înțeles-o eu. Însă nu asta e problema. Problema este că sunt unii oameni care nu doar că îl înțeleg pe Cristi, ci pun și în aplicare sfaturile acestuia. Uitați. Practic s-a plâns pe el de frică, dar el a vrut. El, păi, speakerul motivațional, așa l-a învățat pe el, că el poate orice. În schimb, suntem oameni și avem o oarecare limită în unele chestii și se pare că într-un final uneori sfârșim pe noi. Și asta este. În fine, dacă v-am scârbit cu acest subiect, vin cu ceva mult mai interesant și mai picant. Șoc. Cristiano Ronaldo vorbește românește. Exact, Cristiano Ronaldo vorbește românește și nu doar că vorbește limba noastră, dar are și rude aici în România, despre care nu se știa. Mai exact, 3482 de veri, între care este și Bahoi, renumitul Bahoi care a sărit de pe podul de la Constanța. Îl știm cu toții, fiind primul blogger din România, nu este așa? Haideți să vedem ce au făcut cei doi în cele câteva ore pe care le-au petrecut împreună. Hai, filmează și ții aici, da? Filmează frumos. Aici? Vrei să nu, da, să nu apeși pe niciun buton. Ia, mergeți pe vedere, da. Așa, filmează cum mă dezbrac, așa, hai, du-te mai în spate. Uitați acest băiat. Are acest băiat. Gata? Urban Groove? Yeah! Mi-e cam frică, dar... Vrei basket? Trage-mă de boschet. Bă, câteva ore, mă. Deci câteva ore a avut la dispoziție Bahoi și l-a stricat pe al nostru. S-a adus Ronaldo cu mingile lui, voi îl vedeți cum se mai muțărește. Numai de stricat suntem buni noi românii. Nu vine să cred așa ceva. În fine, trecem la românismele noastre, că m-am săturat de străini și vedete și așa mai departe. Și hai să vedem ce se mai întâmplă prin țară. Ok, eu aici am decât 3 variante. E posedată, am mâncat fasole săltăreață sau am băut lapte de taur. Ăsta de vacă, mă scuzați, hai cât de ipocriți sunt uneori. Dar chiar și așa, poate ea și-a găsit perechea sau și-o va găsi. Eu unul îl recomand pe ăsta. Asta e Somboco Super Saiyan, e cu totul altceva. Imaginați-vă așa, Somboco și Posedata. Somboco și Posedata. Cuplul anului, nu Vulpița, nu Viorel, nu nimic mai mult. Deja i-am adus împreună. Să ne lăsați un comentariu ăsta, Sudoku, cum te mai chema, și Posedata, că v-am adus împreună. Îmi pare bine de cunoștință. Voi vă uitați la mine cât sunt de cinic. Fac asta deoarece trăiesc în România și noi ca români am obișnuit să fim cei mai răi oameni de pe fața pământului. Suntem atât de răi încât n-am mai meritat nici laptele venit de la vaci. Hă? Băi, ce fel de animale e astea, bă, că chiar nu știu, oaie, lupi, burcolagi, pe bune. Uitați-vă cât de urâți e, băi. Chiar nu știu ce rase astea, mă. Ferească Dumnezeu! Au!
Am zis că n-am meritat laptele venit de la vaci, dar astea monștri, vacă, cap de lup, miel, n-am înțeles nimic ce e acolo. Și nici nu vreau să mă gândesc la soarta proprietarului vacilor, pentru că săracul, îl gândesc eu așa în mintea mea. Păi ăla când se duce să le mulgă, se duce cu bani de taxă de protecție să le dea la vaci. 100%. Are și câștiguri pe urma asta. Nu mai crește câini de pază, să aibă grijă de ele și așa, pentru că, hai să luăm serios, ce se facă mă un urs la o creatură de aia? Păi da, ți-l ia vaca pe urs, ți-l întoarce, ți-l face îi ia pielea de pe el și îți face tobă de aia de te duci cu capra de sărbători. Am înnebunit, ce avem? În fine, mult mai multe ar fi de zis, însă deocamdată mă opresc aici, pentru că mai lăsăm și pentru episoadele următoare, cu siguranță. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un comentariu acolo jos în secțiunea aia de comentarii și de ce nu, puteți să lăsați un comentariu cu ideile dumneavoastră pentru clipurile următoare. Nu uitați de un like, like-ul este cel mai important. Un share nici nu mai am tupeu să cer, dar abonați-vă la canalul de YouTube pentru că nu o să aveți ce pierde, vă garantez. Eu! Poate nu vă abonați.